Yes, nu vă supărați pe noi că am ajuns aici, Bavaria Almaty. Bavaria Motocenter București, Bavaria Almaty. Văd că a fost pompier, nu mi-e frică de înălțime. Hello! Chiar dacă benzina costă 2 lei jumate, gândiți-vă, sunt foarte multe mașini electrice. Pe Wall Street trebuie să prinzi coiele, să ai noroc. Hai că avem noroc. Можно! Можно! Okay. Cine trăiește în Kazahstan sau cine locuiește aici, spuneți-mi ăștia când se odinesc. Abay Kanan Bayuli. Scurtarea numele meu, Otila, este Oti, deci mașina asta mă iubește, de aceea și-am venit aici. Aici nu poți să vinzi o mașină diesel, nu există. Bună dimineața, prieteni! Suntem în Almaty, uitați cum suntem echipați, mergem doar 2 km. Eu mă duc la Bavaria, la BMW. Să schimb uleiul. Trebuie să leg asta să nu îi se agațe de ceva. Și Allpar merge să schimbe anvelopele. Anvelopa din spate la KTM. Așa că azi avem zi de mentenanță înainte să intrăm în China. Plus avem zi de dosare. Trebuie să printăm, trebuie să completăm, trebuie să o grămadă de chestii care trebuie să-l facem. Nu ne certați că nu avem echipament moto, că am dat la spălat. Plus aici în oraș 2 km, nu cred că o să ne fie problemă la 32 de grade. Încercăm să mergem mai încet, mai safety. Fără cutii, zici că e un scooter, GS-ul. Foarte fain când ești obișnuit cu greutate mare și după aceea ți se eliberează. Yes, nu vă supărați pe noi că avem programare, sorry. Știți cum e când ai programare, nu poți să întârzi. Ok, că l-am trecut pe roșu. Dar ce ușor e motocicleta. 2,2 km am mers. Îi fai costumul tău, Ricea! Piele! Nu sunt obișnuit, deci eu nu înțeleg pe aia care merg fără costum. Nu, sunt obișnuit, pur și simplu nu mă simt bine. No, cum am spus, 5 minute mai avem până la BMW. Vine și eu apar, că o să fie bună întrebare că de ce el nu pleacă direct la KTM. Vine cu mine, fiindcă la KTM ieri cine a schimbat anvelopa a fost bolnav și a zis că mult mai sigur azi vine. Și am zis, hai cu mine, dacă tot e aproape BMW-ul. Vorbim aici că dacă cumva la KTM nu a venit omul care schimbă anvelopa, vorbim la BMW, el fuge după anvelopă și îl schimbă la BMW. Să activăm planul B în caz de nevoie. Nu vrem să pierdem foarte mult timp cu service, că azi avem, cum am spus, foarte multe acte de rezolvat, poze trebuie să facem și da, după aceea vrem să vizităm orașul, să vă arătăm. Deci azi vă arătăm și Almaty. Mulți au spus, mi-a scris când ați auzit că mă duc la BMW să schimb chestiile, plăcuțele, uleiul, să filmez. Nu cred că o să mă lase. În România e altceva, mă duc la prietenii mei de la Bavaria, dar aici nu cred că o să mă lasă, o să întreb, dar cu siguranță la BMW nu prea te lasă. Parcă știu, parcă văd. Dar e un moment, deci ulei, filtre și plăcuțe, deci nu e o intervenție care, nu știu, neapărat e bine să filmez. Așa. Mă uitam că GPS-ul ce arăta acolo, dar e ok.
vreau să greșesc. E aproape, așa am ales hotelul, zi, mă, să nu trebuie să traversăm tot orașul. Și ăsta era și țelul. Aproape. Și trebuie să mergem cum în stânga. Trecut pe lângă BMW, numai trebuie să mont tot, dar n-am văzut acolo, interesant. Sper că e acolo. Am emoții cu GPS-ul aici, deci nu suntem obișnuiți în România ca GPS-ul nu te duc acolo unde trebuie, dar să știți că aici am emoții de multe ori. I've tried over and over to be happy again, but I can't seem to get over thinking this will never end. Too many beautiful nights I spend my time alone. Can't seem to have an appetite for getting up out the door. But I'll get my shit together one of these days, and I'll start to feel better. Maybe I can change, and I'll realize it's not so bad once I get out of my head. I'll get my shit together one of these days. I've tried every morning to wake up an optimist, but all I can do today is just try to exist. Too many years gone to waste on what was never me, waiting for things to change, never knowing what I need. But I'll get my shit together one of these days, and I'll start to feel better. Maybe I can change. Am ajuns aici, Bavaria Almaty. Bavaria Motocenter București, Bavaria Almaty. Prieten, am lăsat motocicleta la service, la schimb de ulei, am verificat, schimb de filtre, aer și filtru de ulei, schimbă plăcuța din față și plăcuța din spate. Plăcuța din față mai mergea vreo 7.000 de kilometri, 8.000, chiar au zis că poate 10.000, dar am zis să-l schimbe, că am avut la mine, mulțumesc Bavaria Automobile Motocenter care mi-a dat în rucsac plăcuțele, a spus să schimbe, că atunci până acasă nu mai am probleme. Și acum este ora 10 și 43 de minute, la ora 7 trebuie să mă întorc după motocicletă. Am întrebat dacă e urgent, am zis că nu e neapărat urgent, că oricum stăm și ea și mâine, dar îmi trimite mesaj. Și ei au chemat un taxi, acum sunt într-un Yandex. Ei au și plătit, așa că, servicii ca la BMW. M-am întors la hotel, Alpart deja s-a dus să schimbe anvelopa și probabil și el peste vreo oră jumătate se întoarce și ieșim. Acum încă este foarte cald, mai stăm un pic și ieșim să vă arătăm orașul. Much later. Am dormit un pic la hotel, am rezolvat, am printat actele, a fost super fain și uitați unde suntem, o telegondolă, nici nu vine să credeți. Și urcăm sus, unde urcăm? La sus. Deci, da, telegondola urcă și coboară. Da, acolo e muntele Toc ceva, nu știu. Muntele Athos. Oh, și ia viteză, îmi place. Andreea, tu ce zici? Știu că îți place foarte mult. This is the Coxover, right? Yes. Okay, Hai să suntem cu niște... Am prietenit cu niște tipi din Kazahstan. Srácok, minden a gondolából, felmegyünk a Koktove hegyre. No, uitați ce fain Innen van a e. legjobb kilátás Almatyra. Ezt fogjuk Acolo este megnézni, munte és mare, akkor mesélek egy pár e cu dolgot zăpadă. Almatyról. Și a venit din greșeală aici, că a vrut să urcăm altundeva și n-am știut că este telegondolă.
Așa că chiar e super fain. Rog că a fost pompier, nu mi-e frică de înălțime. Hai că am ajuns sus, prieteni, sus între nori. Aici este foarte fain, restaurante, tot ce trebuie pentru distracție. Cred că am ales ideal să venim la 7 fără ceva, fiindcă vedem, dacă nu era un nor, am vedea un apus de soare fenomenal, dar cum e înnorat un pic, da, mult mai rece decât era jos. Nu-i bai. Frig nu e. Chiar e plăcut, eu iau în stânga. Hai să vedem ce vedem. Hai să vedem ce vedem. Hello. No. Se pozau chinezoicele. Peste 2 zile numai chinezoici o să vedem. E foarte frumos orașul ăsta, deci să știți că îmi place foarte mult. Hai să nu mai băgăm în poze. Îmi place foarte mult, este foarte curat. Să nu aruncați piatra pe mine, mult mai curat decât Bucureștiul. Cred că e și mai curat decât Budapesta. Fără să intrăm în detalii, deci este foarte curat orașul și asfaltul, o calitate superioară în oraș. Mi-a plăcut foarte mult până acum. Diferă foarte mult de Astana. Astana este un fel de SimCity, dar Almaty este un oraș nu așa de modern decât Astana, dar mie îmi place mai mult. Deci, cum vedeți, aici tot Almaty. Turnul de televiziune și aici se pot urca și cu mașina, evident, nu numai cu telegondola cum am venit noi. Și haideți să facem calculul cât am plătit dus întors pentru 2 bilete. 20.000 am plătit. 184 de lei pentru 2 persoane dus întors. Nu mi se pare mult. Deci 2 persoane, telegondolă dus întors, 184 de lei. Și aici deja bate vântul, chiar e plăcut. Am văzut ceva, dar nu am zoom pe... Încerc cu telefonul. Am luat telefonul, sunetul nu o să fie așa bun. Acolo este un ski jumping, deci o curte de săritură de schi, vedeți? Nu să dau zoom. Deci 2, de fapt. Aici este, nu pot să pun mâna, acolo este în dreapta unul mic și acolo un ski jump mare. Și acolo, sus, avem munții în jurul orașului. Și probabil că știți deja, cum o să vă spun și eu, că numele Almaty vine din cuvântul kazah olmo, care este și pe maghiară olmo, deci același cuvânt este și pe kazahă și pe maghiară olmo, ceea ce înseamnă măr. Ardelenii știu că olmo înseamnă măr. De fapt, regiunea din jurul orașului este considerat locul de origine a multor soiuri de mere cultivate în lume. Deci, de aici vine cumva merele. Aici a apărut în lumea asta. Deci, când mâncați o mere, gândiți-vă la Almaty. Da. Și aici crește în jurul orașului și mărul sălbatic, considerat strămoșul merilor moderne. Cred că se numește Malus Siberius sau Siversi. Nu știu latină, nu mi-a plăcut. Da, deci practic Almaty poate fi tradus liber ca orașul merelor sau locul bogat în mere, prieteni. Îmi place merele, așa că e orașul meu. Și cum urcați sus cu mașinile, fiind aici patria mașinilor chinezești și multe electrice, chiar dacă benzina costă 2 lei jumate, gândiți-vă, sunt foarte multe mașini electrice. Deci, cum ar fi la noi să spune cineva, băi, la 2 lei jumate e scump benzina și iau o mașină electrică. Sunt foarte multe stații de încărcare. Și încă ceva, niște chestii interesante. În 1929, orașul de atunci s-a numit Alma-Ata, a devenit capitala Republicii Sovietice Socialiste Kazace. Deci era și așa ceva, în 1929, foarte interesant. Și după independența Kazahstanului din 1991, când s-a destrămat Uniunea Sovietică, a rămas capitală.
Și abia în 1997 capitala a fost mutată în Astana, am mai vorbit în vlogurile mele. Da, știți că Astana s-a numit și Akmola, Nur Sultan, iarăși Astana. Aici tot timpul schimbă numele, dar și, cred că am vorbit și în vlogurile precedente despre chestia asta. Și Almaty, chiar dacă nu mai este capitală, rămâne cel mai mare oraș al țării. Este centru financiar, cultural și unul dintre cele mai moderne orașe din Asia Centrală. Deci dacă puteți să vizitați Almaty merită. Și are undeva la 2,5-2,6 milioane de locuitori. Și kazacii spun că Astana este capitala administrativă, dar Almaty este încă capitala de suflet al Kazahstanului. Deci nu uită. Deci ei spun tot timpul că oficial Almaty nu este capitala, dar pentru ei este capitală, chiar dacă politicienii au spus go. Foarte interesant. Și un Ford Bronco foarte fain aici. Ador aceste mașini, dar este foarte scump. No, aș vinde Tesla să iau un Bronco, dar din păcate la noi undeva la 80.000 de euro. Sau scrieți-o în comentarii, chiar sunt curios dacă aveți un Bronco și puteți să-mi dați să fac un vlog, aș fi mulțumit. De mult am vrut să conduc, să testez un Bronco, dar n-am reușit, fiindcă în satul mare nu este. Acolo este un Mercedes al bogaților, un G-Class. Da, e frumos aici. Deci orașul ăsta, eu de 2 ori, cum am spus în vlogurile mele, am trecut pe lângă oraș. Și acum 3 ori am spus că vreau să văd, fiindcă toată lumea a spus, bă, ai trecut pe lângă Almaty și n-ai vizitat. Așa că acum profit, cred că o să coborâm, că aici nu mai avem ce multe de arătat și mergem mai încolo, fiindcă se întunecă. Alpar, ești bine? Ești bine? Da. E foarte bine că am venit aici sus, că Da. se vede orașul. Și mai răcoare, e mai fain. E mai răcoare și nu sunt atât de mulți de turiști. Nu sunt, nu. Deci e în regulă. Și chiar dacă este vineri. Da. Și e un peisaj, adică nu peisaj, mie, să mergea. Peisaj. E un Peisaj. peisaj foarte, foarte frumos. Un belvedere. Belvedere, așa. Aici este o scenă dedicată micuților, copiilor. Probabil că vor fi ceva performance-uri acum pe panoul LED. Merg povești pentru copii. Cine urcă cu mine? Cine urcă cu mine? Frumos aici. Miros de cârnați, ca și la noi la festival. Miros de mici. Aici am înțeles că vara toată ziua e. Asta se întâmplă, deci fain, stai aici. Vii deasupra orașului, nu știu dacă mă auziți că urlă în spate 20.000 de decibeli. Uite, casa răsturnată. Și casa răsturnată, cineva de la noi, de lângă Borsex, sau unde este? E și la noi, în Pride. La Pride. A fost aici sau cine o furat de la cine? Dacă știți unde a fost primul model de casă răsturnată, atunci scrieți aici în comentarii, că eu nu știu. Știu că în Secuime este și în Almaty este. Și evident este și o mașină acolo sus, un Mercedes galben, nu știu dacă se vede, și unul care urlă aici. Nu știu dacă o să vă auziți că merge foarte tare aici muzica, am găsit și taurul de la pe Wall Street, deci aici avem de toate. Ultima dată în New York l-am prins de coaie, n-am cum să spun. Deci taurul, știi că trebuie să prinzi de coaie. Nu pun mâna, dar aici are. Pe Wall Street trebuie să prinzi coaiele, să ai noroc. Da, mergem să ne țin. Hai că avem noroc. Mergem să ne țin. Acum după Wall Street din New York a pus mâna și aici în Almaty. I don't know, sorry. Și acum coborâm jos, fiindcă aici sus este super fain, dar este o gălăgie imensă. Ne taie YouTube-ul toate filmările, fiindcă merge o muzică tare. Și cu aparatul ăsta albastru o să coborâm. Sper că Ghițucu a legat frânghia foarte bine și nu ajunge mai repede decât prognoza. E faină, nu e așa de veche.
Să știi. Hai să vedem cine mai are curajul să vină cu noi. Hai! Au curaj, oamenii sunt curajos. Nu veniți! No, nu veniți! Nu veniți! Можно! Можно! Ok. No, prieten, coborâm. Suntem la o clădire, ce? Republic Palace. Republic Palace, e o clădire foarte interesantă, cred că ceva birouri sau nu știu. Și eu nu știu când au kazacii sau kazahii zi liberă, fiindcă asta trebuia să merg înapoi la service pe ora 6-7 la BMW, să ridic motocicleta, fiindcă am schimbat uleiul, știți foarte bine, și n-am mai avut chef, zic, nu mă duc, mă duc mâine, dar hai să, zic, să mă uit dacă e deschis sâmbătă. Și pe surprinderea mea, Bavaria BMW din Almaty, care este cel mai mare din Kazahstan, țineți-vă bine, este deschis 7 zile dintr-o săptămână, deci de luni până duminică, dimineața de la 9 până seara la 8. Cine trăiește în Kazahstan sau cine locuiește aici, spuneți-mi ăștia când se odinesc. Deci și sâmbătă și duminică este deschis de la 9 până la 8 salonul Automoto BMW Service-ul. Deci mi se pare, nu știu, dar chiar dacă a stat în Kazahstan sau stați aici, cum e aici? Nu există weekend. Interesant. Puteți să vedeți, băgați în Google și să vedeți cum e deschis. Nu, de acolo am pornit, nu se vede muntele, acolo se vede un pic. Aici e Novotelul, un hotel, și aici un parc care e frumos, dar lipsesc copacii. Da, acolo, la margine. Deci un parc din pavaje, e fain și acolo este o statuie. Deci dânsul are un nume ciudat, îmi cer scuze. Nu spune tu. Abai Canan Baiuli. Deci este dânsul și este cel mai respectat, sau a fost cel mai respectat poet, filozof, scriitor din Kazahstan. Îmi cer scuze, poate nici ei nu cunosc pe Eminescu. Păi nu, am înțeles că este statuia lui Eminescu. Aici cineva mi-a trimis o poză. Deci chiar am înțeles că este în Kazahstan statuia lui Mihai Eminescu. Foarte interesant. Dacă găsesc poza ce a trimis un urmăritor, vă pun aici pe ecran. Dar aici scrie pe rusă, a trăit din 1845 până în 1904. N-a trăit așa mult. Ce ai făcut, tatică? Și aici este un bulevard principal și încolo. Și nu știu dacă rede videoul, că se întunecă imediat, este 7:30, și se întunecă mai repede, fiindcă suntem destul de est, la 200 de kilometri este China, nici la 200, și cum vedeți, nici un piștoc de țigară, nimic nu este aruncat. Deci este un oraș foarte, foarte curat. Ăsta am observat din prima cum am intrat în Almaty. Viitorul și trecutul. Autobuz 100% electric, autobuz 100% sovietic. Deci poza asta cred că spune multe despre viitor și despre trecut. Mie mi-e drag amândouă, pentru că mie îmi plac chestiile old school. Acum vreau să iau, când ajung acasă, vinil, să ascult muzica de pe vinil. Mai de mult am avut foarte mult și nu știu de ce. Acum iarăși, cred că a doua dragoste, și este un magazin în satul mare care vinde foarte multe viniluri. Așa că scrie și voi în comentarii dacă mai ascultați muzică așa old school. Am avut și magnetofon Caștan, Tesla și multe altele și foarte multe mașini chinezești, cum am spus, și de aceea și este liniște, chiar dacă, cum am spus, 2 lei jumate costă benzina, sunt foarte multe mașini electrice aici în Almaty. Și Burger King, care nu poate lipsi de nicăieri. Cum să lipsească Burger King? Și mașina cu mere, cum am spus sus, că Alma Ata, deci este orașul mării, nu-i bine, a merii. Gramatica, iar o să spun Otilă, nu știu gramatică, nu că am învățat în școală maghiară, permanent numai școală maghiară. Încerc, mai greșesc și eu. I love Oti, vezi ce scrie? Deci I love you Otila. Otila téged szeretne. Prescurtarea numele meu Otila este Oti, deci mașina asta mă iubește, de aceea și-am venit aici.
Nu este un Yellow Submarine, este un Yellow Car. Aici, în stânga mea, sunt foarte multe restaurante super faine, cu luminări. Muzică tradițională. Dar mie îmi place Almaty. Da, e Deci foarte, chiar foarte când am curat. intrat și a fost, da, și când a fost aglomerat, ca orice oraș mare, dar îmi place să știi foarte mult. Uite cum se numește restaurant, Hotel Boutique, Hotel Iurta. Superb. Și o mașină care în România încă nu am văzut, dar uitați ce fain e, Haval. Uitați designul ăsta. Superb, Haval. Bulevarde foarte late și aici, uitați ce bulevarde largi. Un măr din fier. Și scrie foarte multe chestii pe el care nu înțeleg, dar voi cu siguranță înțelegeți ce scrie, așa că puteți aici în comentarii să lăsați, să nu mă prost. Foarte fain orașul ăsta. Eu aș putea aici. N-aș avea absolut niciun fel de problemă să trăiesc aici. Și nu e aglomerat. Ok, uitați, la semafor stau 30 de mașini, dar nu e așa aglomerat cum, nu știu, sunt multe. Tashkent, cum a fost, de exemplu, mult mai aglomerat. Terase, bla bla bar. Ăsta denumirea bla bla bar, Colibri. Și nu sunt atâta bănci cât vedem în România. Deci venim pe jos de circa 1 kilometru, încă n-am găsit o bancă, un bancomat. La noi, cu siguranță, și nu sunt atâta farmacii. Deci la noi, dacă mergi pe jos, farmacii și bănci. Farmacii și bănci. Dacă deschizi televizorul la publicitate, farmacii și bănci și... Da, pentru că totdeauna ai nevoie de bani pentru medicamente. și la noi foarte multe jocuri de noroc, aici nu vezi. Nu prea. Deci la noi scoți banii, pierzi la jocul de noroc și mergi la farmacie. Să iei niște calmante. Aici oamenii mănâncă, bea, terase, fără jocul de noroc. Bravo lor că au reușit. Gastromarket, uite. Deci aici vii, mănânci, bei și asculți păsările. Nu știu dacă redă microfonul să tac. Bine, păsările astea se ceartă, sunt mai nervoși. Avem o problemă tot timpul când trebuie să chemăm un taxi, fiindcă foarte bine funcționează Yandex. Yandex este ca și Bolt sau Uber rusesc și funcționează peste tot aici în Asia Centrală, dar nu îmi funcționează aplicația. Deci nu știu de ce, trebuie să dai număr de telefon. Dacă dau număr de telefon din România, spune că nu funcționează și când a fost acum 2 ani cu Norbi în Siberia, a mers. Așa că nu știu ce se întâmplă. Acum am găsit aici un motociclist cu un motor și o alt par încearcă să convingă să ne chemă un taxi și oricum plătim cash la taxi, deci este simplu, deci nu ca și la noi Bolt-ul și Uber-ul, dar nu știu de ce nu merge Yandex Go. Dimitri, celebrul motociclist din Kazahstan, cu CF Moto 450, care îmi place foarte mult, ne-a chemat un Yandex. Așa că așteptăm să apară. Stăm aici cu o altă parte și am observat un singur lucru. Aici nu poți să vinzi o mașină diesel. Nu există. Deci dacă nu e electric, și foarte multe nu sunt electrice, încă majoritatea sunt pe combustie internă, dar sunt pe benzină. Aceea este un pic mai liniște. Deci nu sunt... A venit Toyota Land Cruiser, modelul nou, Lexus, BMW, X5, X6, toate sunt pe benzină. Păi nu mă mir, la 2,5 lei benzina. Dar aici cred că nici un diesel nu poți să vinzi. Zici că suntem în Shanghai, serios, deci foarte frumos orașul seara. Foarte frumos, ce panoul LED este acolo. Minunat. Minunat. Văzând acum seara orașul, chiar m-am îndrăgostit. Ce panoul LED imens. Cât blocul. În Shanghai am văzut așa ceva. Chang'an. Chang'an e modelul ăla. Am știut o marcă, ce Chang'an. Foarte frumos. Scrieți-o în comentarii dacă v-a plăcut ziua sau vă place, nu știu cât vede camera de lângă șofer. Prieten fain, am ajuns la hotel. Am făcut cumpărături. O parcat apa.
Da. Mâine, încă nu închei acest vlog, mâine dimineață vreau să vă prezint un pic hotelul. E foarte fain, ne-am împrietenit cu managerul hotelului, e un băiat din Tajikistan. Foarte bun restaurantul și ieri seara am mâncat și ne-a invitat la un Guinness, la o bere și la un limonadă azi. Și am promis că prezint un pic hotelul, dar de ce nu? Merită. Nu pentru acea bere Guinness și pentru acea limonadă, fiindcă chiar e simpatic, știe engleză și hotelul merită, fiindcă este foarte curat și restaurantul este foarte bun și ieftin. Deci, la prețurile ce sunt în oraș și noi suntem pe la 4 km de centru, așa că mâine dimineață vă arăt și micul dejun, care este super bun și un pic așa hotelul. Și cu ăla o să încheiem vlogul de azi. Mie o să fie mâine, pentru voi acum urmează. Nu plecați nicăieri, desfaceți o bere. Am promis că o să vorbesc 3 minute și despre hotel și o să vă arăt. Cine a văzut episodul anterior, aici este camera noastră, vine acum e bombardat că pe 2 zile suntem aici și lucrurile sunt puse, hainele la uscat, multe chestii la încărcat, deci așa trăiesc 2 bărbați când sunt în aventură. Aici e patul meu, patul lui Alpar, este super, super fain. Și coborâm jos la mic dejun, ăsta vreau să vă arăt ce elegant este servirea. Nu neapărat, am fost în multe hoteluri în care poate micul dejun este mai bogat, dar contează toate detaliile și aici îmi place foarte mult. Și coborâm la mic dejun. Pe fața noastră poate se vede ceva, nu mai suntem așa obosiți. Bine, dimineața încă n-am făcut nici duș, mă duc să mănânc, să aduc motocicleta înapoi la hotel, că oricum o să transpir și după aceea o să fac duș. Incredibil, cum am spus și în vlogul de la BMW, că ăștia lucrează de luni până duminică dimineața de la 9. Mă, n-ai apăsat butonul. S-a blocat. Și cum am spus, motorul meu încă lipsește din parcare, numai motorul lui Alpar este, al meu o să vină peste o oră. Hotel Auris. Minunat. Chiar e fain. Aici servim micul dejun. Aici e barul în spate. Și cum vedeți, în spatele meu sunt televizoare mari, o să vă arăt, unde se uită lumea la meci. Seara mai ales acum cum e CM-ul, dar noi n-am apucat să coborâm, că ieri am fost în oraș, am mai venit la meci, că mă duc acasă, revăd cele mai bune faze, n-am ce face. A venit și micul dejun, total european, și la Alpar, și imediat vine cafeluța. Am terminat micul dejun, savurăm cafeaua și mergem după motocicletă. Nu răspund omul la mesaje, sper că nu e închis acolo, nu așa se vede, și o să ridicăm pe capitanul Balu. A fost la wellness. Sau un M5. Dacă nu dă o motocicletă, luăm un M5 și mergem mai departe cu M5 în China. Nu e bine că deja totul e registrat la motor în China. Foarte mulți ați întrebat de ce așa de complicat. Nici nu știm de ce așa de complicat să intri în China, dar se vede o grămadă de hârțoaie. Și o să filmăm tot procesul, fiindcă în comentarii, la mine în comentarii s-a dezlănțuit niște informații false. Cineva scria că a fost din Arad dealerul de la Cherry. Nu am urmărit, bravo lui, foarte bine. Și că l-a costat 10.000 de euro. Pe noi nu l-a costat atâta, poate cu mașina. Încă. Nu, dar poate cu mașina. Deci nu contest ce a zis, nu știu cum o cheamă, cer scuze, un băiat extraordinar, am văzut câteva videouri. Cred că sunt alte proceduri vamale. Da, probabil că cu mașina. Deci de aceea spun că nu ne-a costat 10.000 de euro încă, cum zice Alpar. Până acum noi suntem 2.505 euro pe căciulă. Dar o să arătăm tot procesul, că așa ne-am înțeles și cu agenția. Și că vreau să prezintăm. și ei vor să prezinte, să arătăm tot procesul, fiindcă sunt foarte multe informații false pe net și nu avem nici un gând să spunem, am dat 10.000 sau 20.000. Noi o să vă prezentăm sincer cât am dat pentru a intra în China.
Deci până acum și bine zice Apa, până acum nu știm dacă ei au zis că nu o să mai avem taxe în plus, dar nu știm niciodată că deja ne-am trezit pe parcursul procesului, am început de la 2000 de euro și deja am ajuns la 2500. Cred că acum dialogul între chinezi și noi s-a schimbat puțin, a devenit mai serios, Da. nu? Fiindcă noi am virat banii și în China e foarte meticulos chinezii când vin bani din Europa sau din altă lume. Noi am virat banii și după 5 zile primește firma, fiindcă banca chineză ne verifică pe noi, firma mea care am plătit sau asociația mea. Când a intrat fizic banii la ei, dialogul s-a schimbat și am observat că procesul merge mult mai rapid. Că probabil și ei foarte mulți îl caută și până ce nu intră banii, nici voi, nici noi nu facem nimic, niciun efort, firma mea nu face dacă nu știi că nu a intrat banii. Că probabil că mulți îl caută, că vrem să intrăm în China, dar nu se reușește. Deci noi până acum la atâția bani am plătit, de fapt am plătit jumate avans și jumate o să plătim acolo să facem viramentul când intrăm în China, dar vă filmăm. Dar spun încă o dată, nu contest cei 10.000 când a fost dealerul de la Cherry, deci nu contest fiindcă a fost un alt proces, am mers cu mașina, 3 persoane, parcă cum am văzut în video, deci probabil că contează și persoanele, nu știu. Foarte mulți a scris acolo cum costă atâta, fiindcă 100 de euro este dar viza. Viză nu există, deci poți să mergi fără viză în China, nu trebuie să plătești niciun ban, eu am fost cu avionul anul trecut, ați văzut să punem dar ștampilă. Deci procesul, dacă voi mergeți cu avionul, nu vă costă nimic. Luați un bilet, vă costă biletul de avion, coborâți în China și să rămână. În schimb, dacă vreți să conduci acolo, și am înțeles că diferă prețul și de în ce zonă vizitezi. Și garanție pentru motoare. Și garanție. Că asta face firma. Da, deci noi nu trebuie să plătim o grămadă de bani garanție, dar firma... Un fel de carne de pasaj. Da, un fel de carne de pasaj, dar firma a spus că ei acoperă. Deci de aceea și sunt costurile astea. O să vedem ce iese. Bine că sunteți aici. O să vă filmăm procesul de intrare și o să vă filmăm și procesul de ieșire. Și când ieșim în Mongolia, vă spunem totul detaliat, cum s-a parcurs. O să vorbim despre firmă, dacă merită. Nu știm nici noi. Până acum par serioși, dar vedem acolo. Poate ne trezim că stăm vacanțe cu China și nu vede preia nimeni. Deci nu putem să intrăm în China dacă nu vine agenția să ne preia. Avem la ora 10, luni dimineața, timing-ul să ne întâlnim. Așa că de acolo suntem pe mâna lor. Mergem în cameră să iau casca, să mă duc pe motocicletă, dar am zis să vă arăt și aici locația. Deci este super frumos, fenomenal. Îmi place fiindcă e făcut cu gust și dacă veniți la Almaty, neapărat vă recomand acest hotel. Sunt foarte prietenoși, televizoare mari, dar cum e făcut? Vedeți, cu gust. Deci stai aici la masă și bucătăria exemplară, un steak de vită cumpărați cu 60 de lei, deci prețurile sunt foarte bune aici în Kazahstan, nu merită să mănânci cartofi pai. Și mulțumim, mii de mulțumim managerului că ne-a primit așa de bine, îl salutăm și de aici și cu siguranță mă voi reîntoarce. Nu spun că cu motocicletă sau cu mașina, dar cu avionul, sigur doresc să mă întorc aici în Almaty, fiindcă oamenii sunt foarte faini, orașul este foarte fain, totul este la superlativ. Bye bye, thank you. Și ospătarul, de fapt ospătarii sunt super faini. Fetele la recepție sunt cireașa pe tort. Hai. Blonde, brunete, deci e fain aici. Capitanul Balu este aici în toată splendoarea ei. Mai este un frate al capitanului din Germania aici. Cum vedeți. Unul negru și Balu a primit plăcuțe de frâne noi. Față-spate am verificat. Ulei. Acum urmează să mă duc să plătesc. Deci avem filtre, ulei tot nou. Sunt enorm de bucuros. A spălat motocicleta. Bravo lor. O să țină mâine, se zice, ploaie, dar nu-i bai, măcar acum o preiau așa curat. Ia sunt curios, scrieți voi care e culoarea mai faină, albul al meu sau negru ăsta al germanului. Și negru e fain, dar aștept părerile voastre, prieteni. Și am uitat să spun, capitanul Balu mi-a transmis salut pe toți urmăritorii mei, așa că vă salut în numele ei. Suntem în showroom aici sunt motocicletele și aici un Mini foarte fain. Mergem că Orpa deja discută să plătim și plătim factura.
Și m-am gândit să schimbăm anvelopele, că ăsta o să mergem mai bine în Siberia. Sigur. Ce zici? Foarte fain. Și cafeaua, evident, este din partea casei. Au și un bar aici. Și primim 2 cafeluțe foarte gustoase și eram băut. Așteptăm să ne dă factura, fiindcă omul cu cine am vorbit ieri nu este și s-a complicat, un pic nu s-a complicat. Trebuie să găsească factura, etică, motocicleta e gata. Asta e cel mai important și cafeluța BMW, scrie pe el, da. Uite. Vedeți, chiar dacă am venit cu Husqvarna și eu am primit cafea de la BMW, deci mulțumim BMW asta. Mulțumim BMW. No, Almaty. E bine. mulțumim BMW Almaty. Și dacă eu acum mergem la Husqvarna cu BMW, de primim cafea? Da, asta dă un ferestru. Hogy mondják asta? Mi az? O drujbă. O drujbă, da. Ce mai vrei? Ok, prieteni, din nou pe motor. Oh, ce frână am! Ho, ho! Ce frână am! Minunat! Plăcuțe noi, față-spate, dacă tot am primit de la București, de la prietenii mei de la Bavaria. Fața încă nu trebuia să schimb, cred că ajungeam poate acasă, dar am preferat să-l schimb. Rock and roll, baby! Din nou pe motor, deja îmi lipsea. E bine să tot dinești. Deci ăsta e clar, dar... Oh, dar ce prinde frâna. Dar după un timp deja, parcă spui, mă, ajunge. Ajunge, deja vreau pe motor. E bine când e bine. Hai că mă băga GPS-ul pe drumul lung, dar nu-i bai, măcar mă plimb un pic. Chiar îmi face plăcere. Chiar îmi face plăcere să mă plimb un pic, sincer, de sincer. De atât a stat, bine, ne-am plimbat în oraș, deci, dar și frâna din spate, ce bine prinde. Minunat. Ăsta îmi lipsea, spatele era deja tocit. Dar ce fain. Iuhu! Motocicletă curată. Super! Hai, bagă-te în fața mea că am frâne. Deci am o veste prostă pentru tine. Deja cunosc Almaty zona asta, mă duc și fără GPS. Îmi place enorm acest oraș. V-am spus în vlogul de azi. Eu sincer m-aș muta aici dacă ar trebui. Acum, nu, Europa e fain, dar dacă aș fi cu business sau ceva în Kazahstan, sigur în Almaty m-aș muta. Deci ăsta e just și clar. Tanti, dar tu ce faci? Am crezut că te oprești. Nu mai spun că sunt fete frumoase aici de spică capul. Oameni mai calmi decât la noi, oameni așa mai, nu știu să zic. Și cum merg aici cu mașina, au timp. Dar și noi avem timp, numai la noi toată lumea se grăbește. Dacă îl întrebă unde te grăbești, nu știe. Se grăbește. Măcar văd, uite, și cartiere mă va GPS-ul aici. Chiar vă rog să scrieți voi în comentarii. Chiar sunt curios ce ziceți, părerea voastră contează enorm pentru mine, că eu văd dintr-un unghi, poate eu sunt așa mai, nu știu. Uite mașina asta. Eu sunt așa mai, nu știu. Mie îmi place estul, eu vin la 4 ore în zona asta și tot timpul m-a atras, fiindcă oamenii sunt în caz, prețurile sunt la jumate față de Europa, mâncare la servicii, benzina 2 lei jumate. Apropo, și am întrebat de la ospătar cât câștigă aici în Almaty. Deci dacă benzina este de 4 ori mai ieftină decât în România, au zis că o mână câștigă în jur de 600 de euro. La 3200 de lei, nu 3300 în mână, plus ciubuc. Deci la prețurile ce sunt aici la mâncare, jumate preț, benzină, zic că nu-i rău, da? Scrieți-vă în comentarii, apreciez.
Eu zic că e ok și un ospătar, nu vorbim de cineva ce lucrează la birou și are salariul mai bun. Bine, nu degradez ospătarii și am lucrat în Ungaria acum 30 de ani ca ospătar, când am mers să fac bani, să nu înțelegi greșit. Numai eu cu el am dialogat, știa și engleză și de aceea spun. Dar de ce mă bagă pe aici, că eu nu înțeleg. Că deja cunosc și tot înainte mergeam. Și de ce mă bagă GPS-ul aiurea? Spun, cunosc deja drumul până la hotel. Uite, din 2 km jumate s-a făcut 1 km. Nu știu Google Maps de ce, la ce s-a gândit. Eram venit aici cu taxi. Deci cunosc zona. Am vrut să mă duc aiurea GPS-ul. Am vrut să vă arăt încă din oraș, cred că GPS-ul e cu voi. Cine e cu noi strigă hei, GPS-ul a strigat hei. Asfalt peste tot, asfalt bun în oraș, curățenie impecabilă, deci uitați ce curățenie, nu vezi praf la marginea bordurilor, cum vezi la noi. Deci ăsta spune multe. Uite, ce e ăsta? Reglare geometrie. E frumos aici la Almaty. Foarte multe Subaru din ăsta vechi am văzut, care mi-e plac foarte mult. Motor boxer, ca și BMW-ul meu. Trebuie să deschid viziera. Deci capitanul Balu a primit, vă spun prețurile că v-am promis, a primit ulei nou, a primit filtre noi, filtrul de aer, filtrul de ulei. Ăsta mi-a dat ei de la BMW. A primit plăcuțe noi, Manopera a dat BMW-ul, eu am dus plăcuțele și m-a costat 300 de euro. Fix, calculând 303 euro. Tot am plătit. Acum mai mult, puțin, nu știu. Eu zic că nu-i mult la un BMW, unde Manopera nu este ieftin. Oricum, nu aveam de ales, trebuia făcut. Probabil că în România era un pic mai ieftin, dar nu cred, nu știu. Nu mai țin minte cât am plătit la schimbul de ulei. Dar cam acolo și în România. Nu cred că este mai scump sau mai ieftin. Și mâine, cum am spus, mergem la graniță cu China, avem 300 de kilometri până la Zarkent, îi zice orașul, acolo să dormim, fiindcă poimâine dimineața la 10 trebuie să fim deja la vamă chineză, deci undeva la ora 9 trebuie să ne prezentăm la graniță cu Kazahstan, să ieșim și ghidul sau firma care a făcut toate actele ne așteaptă în China, la graniță. Și ne preia, că tu nu poți intra numai așa după capul tău cum vrei, deci trebuie să ne preia firma. E bine. Cred că a apărut și eu apar cu taxi, el a venit înapoi cu taxi. Alles klar. Eine kleine Speisekarte. Să vezi ce frână am. Și a treia roată prinde. Da, și roata de rezervă fluieră, știi cum se zice? No, Uite ce gume! Ăsta vreau să spun, aici sunt motocicletele, uitați babușca lui Cauciucca. Dar ce carne ai. No, pe Pamir poate era mai bun. Da, mergem încă o dată? Hai să mergem dacă tot suntem aici. Că așa au zis prietenii noștri, bă, dacă tot sunteți aici, de ce nu mergeți până în Japonia? Nu au făcut calculul că încă 12.000 de kilometri în plus. Ce am aici, mă? Ai văzut? Ce ai acolo montat? O cheie de 26, 30, 27.
Se slăbește. Da. Salut! Salut! O dată numai, dar asta nu găsesc lângă tine. Ok, de 27, nu. Nu! Prieteni, cu ăsta închei vlogul de azi, de ieri. Da, am spus prețul, cât a costat, 303 euro, aici e factura de la Almaty, deci 303 euro m-a costat, că foarte mulți ați întrebat. Eu recomand să vizitați Almaty, chiar cu avionul merită, dar cu motocicleta și mai fain. Ne vedem, prieteni, mâine, când mergem până la Zarkand, la graniță cu China, și pregătiți-vă, vedeți de unde puteți comanda mâncare chinezească ieftină, ca să simțiți, sau bună, să simțiți feeling-ul când intrăm în China. Și în următorii 10 zile vă arătăm China așa cum nu ați văzut ce au arătat turiștii. Noi o să mergem prin sate cu motocicleta pe 2 roți, dacă ne lasă, sper. Să rămână, și dacă mai aveți un pic de timp, mergeți pe pagina mea unde puteți comanda articole super faine. Am venit și termosurile, dacă ieșiți și cu mașina puteți să folosiți, și mulțumim din suflet pentru susținerea voastră, contează enorm. Deci go China!